astăzi facem un challenge super nebun. Am aici câteva pliculețe în care seara am scris și avem aici apă și un pahar. Și aseară am scris gen până atunci eu împachetez asta. Am scris un pahar, 4 pahare, 3 pahare și apa aceasta o să ne turnăm în cap, Doamne ferește, ca la nebuni. Și o să stau după aia la soare să mă usuc, deci what? Și n-am multă baterie și n-am. Mai am câteva foițe. E foarte cald. Noroc că am tras umbrela și ea să fain. Altfel. Acum mai este un plic. Nu știu exact câte plicuri sunt, dar... Avem. Deci toate plicurile, hai că le numărăm 2, 3, 4, 5, 6, 7 runde o să fie, deci 7 runde de teroare. Eu nu știu că le-am băgat așa, o să le scot afară, o să le amestec, o să le scot afară și au căzut și pe jos. Astea două au căzut pe jos, le băgăm o dată să nu ziceți că am trișat. Amestecăm și le aruncăm pe jos unde le-am aruncat aici. Acum o să iau, mai sunt aici. O să iau un plic, am luat un plic, mi-e super frică. În momentul adevărului am descoperit așa. Aoleu. Nu știu dacă se vede, dar 3 pahare de apă. Doamne ferește. Acestea o să-l punem înapoi, că poate o să ne pice din nou. O să punem aici. Bine, până acum efectiv curgeam. Super mișto. Dar acum nu mai curgem. Și bate efectiv joc de mine. Aha. Apa este bună. Ce frică mie. 3, deci un pahar, deci avem 3 pahare, da? Deci mi-e frică. 3, 2, 1 și... Deci da, n-a fost o idee prea strălucită să-mi pun direct în cap, acum e fric. Mamă. M-am mutat super rău pe partea asta de capul meu. Dar, da. Vai, și încă 2. Dar haideți să fie corect, când zicea 3 pahare, ziceam 3 jumătăți de pahare, dar da. Am uitat să vă zic, prima oară am pus tot jumătate, deci... Doamne, m-am mutat pe partea asta de leșin, deci în fine. 3, deci o să mă dau la soare, sau nu, asta să ridic telefonul să mă vedeți mai bine. 3, 2, 1 și... Pe tine singur. Hai de minte. Deci cred că după video ăsta o să storc apa din părul meu, dar nu contează asta. Și încă o jumătate de pahar. Era fain dacă mai era o prietenă sau ceva și da. După aia trebuie să mă schimb, noroc, pantalonii nu s-au udat, deci 3, 2, 1 și... Da, like. Deja parcă m-am învățat de la al 3-lea pahar. Deci sper să-mi pice cu pahar sau cu 2, pentru că chiar nu am chef să mă mai ud iarăși. Deci sunt iarcă, în fine. Am luat alt bilet,
Nu, ăsta e tot cu 3 pahare, deci nu mai recapitulăm că sunt de leargă și da. Asta ce? Gol. E gol! În fine. De asta... Ok, o să le amestec din nou, să văd care e gol și care nu, pentru că... Eu știu că l-am făcut toate în fine. Ok, am luat 1, adică... 5 pahare. Du-te! Bă, te-ești nesit! Cine e așa nesimțit? Eu le-am scris și sunt până în 6 pahare, adică, na. De eu nu cred așa ceva. Și poate nu o să am nicio vizionare, că... Deși, hai. 3, 2, 1 și... Deci jocul se termină, deci oricum aici cred că sunt 5 pahare, așa că nici nu mă mai chinui, pentru că da. Aici au fost cam, nu știu cât a fost, 8 pahare, habar n-am. 3, 2, 1 și... Vreau să vă spun că am luat-o din casa apa și este oarecum în caldă de la colom din bâci, bomă. Și a început să mă trăpesc. Yay. Am un maieu pe dresul care s-a lipit de mine, efectiv la plop. Hai să vedem ce ne mai pică, ce ne mai pică. 2 pahare. Oh, wow, wow, 2 urechi. Dacă vreți și partea a doua, bineînțeles, nu uitați să strângem măcar 10 like-uri, pentru că sufăr. Deci e vare foarte frig. Ele. Încă 2 pahare, dar deja ne-am obișnuit. Eu șmecher, am zis că mă uit la cameră și mi-a intrat pe spate. Și nu mi-am luat niciun brostă, că am zis că e cald. Da, pe boala. Astea oricum o să le mai lăsăm pentru o rundă, pentru gen partea a doua o să fie și astea și mai multe. Deci cineva trebuie să vină la mine și eu să le largă. 3, 2, 1 și... Yeah! Hai mă, biletele, urcat pe jos biletele din cauza vântului și le încurc. Hai să luăm alta. Asta e altceva. Un pahar, yes. Asta! Mai am 3 runde de uzanie. Un pahar simplu. Mă simt ca o iapă. Și ce-a mai rămas? O doză, what the fuck? Un pahar întreg, adică ăsta unde scria un pahar era jumătate. Și o doză e un pahar, adică da, eu le-am scris odată, știu. Da, stai, e un pahar. Mamă, deci nu cred, am rămas, sincer, știu 2 lucruri ce a rămas. O doză, nu o doză, că asta a fost. Toată apa ce a rămas și 6 pahare. Am cumpărat 2 perechi de ochelari de soare. Am cumpărat să mergem la mare. Pentru 7 nopți am luat cazare. Am făcut curat. Hai să luăm pe ăsta, că na, să vedem ce fi. Nu, 4 dar 6 nu a fost. Sau a fost? A fost? A fost. Bă, 6 a fost. Sau nu a fost. Nu știu, nu o să refac din nou, pentru că nu, chiar n-am chef să mă uit din nou. Dar o să mă uit și în partea a doua, dacă e... O să... Da, recreez. Am cumpărat 2 perechi de ochelari de soare. Încă 2. Ui, mama. Deci faină așa vară, ia. Dar n-a ieșit. Vreau să fac ceva.
care o să recreez acum astăzi. Și... Da, e și fain, dar sunt în aleargă. Deci, uitați. Sunt top normal. Și ultimul care a rămas este... Băi, dar nu știu unde e, că a zburat. Toată apa care a rămas. Scrie acolo. Aoleu, doamne. Bă, dar 3 pahare au fost. Bă, nu o să mai facem aia, o să facem cu 3 cu un pahar, pentru că, da, 3 pahare, mi-a luat vântul tot. Deci de sântură în cap. Și apa care au rămas, să ne udăm până la urmă. 3, 2, 1, deci atâta apa mi-a rămas, multă, pentru mine, pentru voi e puțină. Ha. Doamne ferește, cât e rece! Deci efectiv e caldă, dar pentru mine e rece, rău. Da, este. Așa e. O măia. Bă, ce-am dărduit. O să iau un prosop, pentru că nu mai pot. Fug repede, las biletele aici și aduc un prosop. Deci, un prosop mai mic ca ăsta nu se putea. Doamne, iartă, apără și pe... Ăsta l-am găsit primul și am zis, bă, nu stau mult. Că curge apa de pe mine. Vai de capul meu, ce frig. Hai, mamă. Deci de asta desfac un pic părul sau nu știu ce să fac. Se lasă așa. Așa, trage toată apa, te rog. Deci ca să fac acest video, am făcut curat în toată casa. De fapt, nu neapărat ca să fac acest video, dar eu am făcut curat în toată casa. Și acum ce m-am gândit? Hai să mă relaxez. Deci în toată casa vișața mi-a durat. Și am zis, hai să mă relaxez, bă. Mă relaxez mai bine pe telefon, sincer. Și iară bate vântul. Oi. Uite, am un pătur aici. Hai să le iau. Asta o să-mi desfac, o să-mi pun în cap, pentru că mi-e frică că răcesc. Cum pot? Aha. Da. Da. Deci cam acesta a fost video de astăzi. Eu v-am pupat și mai revenim la un video. Bye!